Atunci când unul dintre noi nu va mai fi, când pentru cel rămas singur va fi foarte târziu și va aștepta să se culce pe un pat din tinere ramuri, între cele două lumi se va face pustiu. Vom trece prin pustiu cum trece o cămilă, nu prin urechile acului, ci prin pustiu ne vom sprijini de propriile noastre cocoașe și vom bea însetați din izvorul viu. Deșert și deșertăciune e totul, vor spune cei care ne vor vedea, dar noi nu vom aștepta să ieșim din deșert și așteptarea noastră nu va fi grea. Vom fi doi dromaderi care se caută unul pe altul și vom călca prin nisipul încins, fără jale, știind că deșertul pe care îl străbatem e singura noastră cale.